Așa, saltarea de episod. Așa. Și bum, ține între frame-uri. Alergătorile, să știi că mie mi-e foame, nu vă dau în serios, mi-e plac alergătorii. Dar băga în serios! Așa. Și ce asta? Scala. Și Jill. Poți mă ceva? Ele habar. What? Ce e asta? Ceva scriptor. Felinare! În drumul ăla! Toate astea vor fi tortele nouă. Felinarul în drumul tău. Chest. Log. What the hell? Zombie, ce mai faci? Sperarda, văd pe Facebook la un prieten. Bună, ce mai zici? Da, nu te mai ridici. Mi-a lăsat doar ce activiți. Pe să stai. Iar rămâne. Bună, ce mai zici? De ce nu ești aici? Mi-a lăsat doar cicatrici. În cură, mai în cură. De ce nu te mai implici? Făceam ceva și nu te mai ridici. Atunci când nu te mai ridicai, îmi lăsai doar cicatrici. Încă rămai. Hop. Iată să ne ducem să vedem ce este în aceasta minunată lume numită Hexit. Deși a fost ceva gen, eu prima dată când mi-am instalat-o, vreau să duc acolo. Hai că mama se îmbracă și pleacă, da? Hai, pa! Ha! Bla bla. Free! Eu tatuajul mi-am schimbat și sunt împărat. Așa, sper vă plac, dacă vă plac, nu uitați să dați un like, subscribe și să vă abonați la canalul meu. Până atunci a fost Infinite Blood pe data viitoare.